Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun. A început citirea, au ieșit deja două cărți pentru tine, dar avem valetul de monede, deci ești într-o perioadă de explorare, explorezi ceva, studiezi ceva, ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe bani, pe stabilitatea ta materială, de asemenea discutăm și despre o perioadă în care parcă te concentrezi foarte mult pe partea aceasta de bani, sau adică și cum studiezi ceva, dar din punct de vedere fizic, asta simt eu să-ți transmit. Apoi, pentru tine, avem asul de spade, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, balanță, vărsător. Poate să fie vorba și despre o persoană mai dură, mai rece, e cineva care își face planuri, strategii, este o persoană care își dorește neapărat o victorie dintr-un anumit punct de vedere. Și de asemenea, ce văd aici cu regele de spade, înseamnă și o perioadă în care tu iei o decizie foarte matură, foarte asumată, foarte benefică. Asta văd eu aici. Hai să vedem despre ce este vorba cu regele de spade. Poate să fie și cineva care, da, uite, un inamic, un hoț. Fie ai descoperit o neregulă undeva, fie este vorba despre cineva care e ca și cum își îndeplinește misiunea, cineva își îndeplinește scopul. E un personaj care e trist în dragoste. Dar toată povestea aceasta, uite, vine totuși cu un noroc pentru tine. E un noroc aici care fie ține de bani, fie are legătură cu o eliberare foarte puternică, care eu o văd. Uite, și văd aici o hotărâre mare legată de sfera financiară. Pentru casa ta avem moartea, o conexiune cu un scorpion, dar și o transformare profundă privind casa ta, stabilitatea ta. Această arcană majoră poate să reprezinte și o perioadă în care vrei să închizi ceva, vrei să dai ceva la spate și tot pentru tine putem să discutăm și despre o perioadă în care renunți la un anumit aspect. Poate vrei să schimbi ceva în viața ta, poate ești într-o perioadă profundă de transformare din punct de vedere emoțional. Hai să vedem, arcană majoră, moartea. Și avem așa, bărbatul și vizita. Deci pentru unii putem să discutăm aici despre o întâlnire care a avut loc și în urma acestei întâlniri ceva s-a hotărât. Poate are legătură și cu o transformare a relației, poate are legătură și cu o schimbare destul de puternică. Pentru unii mai văd aici și un fel de ceartă, da? Care a fost sau care este. Poate ai un bărbat important în viața ta, în sufletul tău. Acest om e pregătit aici să facă o schimbare mare în viața sa. Este într-o perioadă în care poate are niște probleme în plan personal. Uite, avem văduva și văduvul, deci poate ceva legat și de un cuplu important din viața ta. În curând, 7 de bâte. În curând te văd foarte curajos sau curajoasă, foarte sigur pe tine. În curând văd aici că vrei să te lupți cu ceva sau cu cineva anume. Tot 7 de bâte poate să reprezinte și un moment în care e parte de o victorie, dar nu știu, te poziționezi undeva sus, dai startul unor lucruri. Avem cearta și pierderea. În curând. Uite, e o ceartă aici, în legătură cu o pierdere, în legătură cu o negociere, poate pentru unii. Deci, poate e un moment în care e ca și cum îți menții poziția. Și avem dragostea. Da? Deci e o persoană poate geloasă, îndrăgostită, văd aici.
Pentru unii poate să însemne și o luptă. Avem vorbe. Deci cineva care îți dă niște vorbe. În viitor, 5 de spade. Cineva aici care își urmărește interesul este o persoană care se află într-un compromis. De asemenea, este vorba despre o persoană care cumva profită de o anumită poziție în care se află, dar 5 de spade poate să însemne și o ceartă sau poate să însemne și o nedreptate pe care cineva simte că o faci sau poate tu faci această nedreptate. O bucurie neașteptată și fidelitatea, sau câinele. Poate e o surpriză pe care o ai în legătură cu un prieten. Sau o surpriză pe care o ai în legătură cu cineva care spune că e fidel sau fidelă. Cineva care iese victorios dintr-o luptă, mai văd eu. Și avem gânduri, copilul și casa, deci e ceva legat și de un nou început. Și avem căsătoria. Poate are legătură și cu un contract, cu o colaborare importantă. Dar pentru unii mai simt eu aici și pe cineva care reacționează într-un mod dur. Ce nu știi tu? 10 de monede. Ce nu știi tu e că ești într-o perioadă în care familia ți stă alături, ai oameni foarte dragi sufletului tău. De asemenea, ce nu știi tu e faptul că te afli într-o perioadă de creștere din punct de vedere profesional sau poate chiar financiar, dar ce mai văd aici e că ai un grup foarte apropiat de tine care, repet, are un rol important. Avem femeia și speranța. Deci speranța aceasta pe care tu o ai, dacă ești femeie, foarte ușor poate să devină realitate. Sau mai poate să însemne și că ai o femeie în jurul tău, poate o prietenă, poate cineva din familie care speră foarte mult la îndeplinirea unei dorințe. Și avem cadoul. Și cineva care îți pregătește un cadou, o surpriză. O persoană foarte gânditoare aici, la tine. Eu simt că e vorba de o persoană bună, parcă e cineva care se roagă pentru tine, care speră la ceva mai bun. Hai să vedem ce zice și oracolul tarot. Și avem așa, 4 de cupe, 9 de bâte, steaua și valetul de bâte. O legătură cu zodia Vărsător, văd aici. Deci o persoană obosită, supărată, plictisită, dar în același timp este o persoană care e dispusă să acționeze într-un mod nou. Persoana aceasta este dispusă să se bucure de ceva ce are. Persoana aceasta se află aici într-un moment de transformare. Uite, e o persoană aici foarte îngrijorată. Moartea, valetul de spade, o legătură cu un scorpion. Deci, o persoană aici foarte curioasă în legătură cu un sfârșit, cu o eliberare. Turnul, 8 de cupe, diavolul. Și cineva care e dispus să renunțe la un anumit lucru. Pe neașteptate, justiția, o legătură cu zodia Balanță, dar și o decizie importantă aici pe care văd că o iei. Justiția reprezintă adevăr, justiția reprezintă echilibru. Tot justiția pentru tine, uite, poate să reprezinte și o veste care apare de pe zona de acte, sau de pe partea asta de lege. Și avem 4 de bâte, asul de bâte. Pe neașteptate, uite, dreptate, ți se face dreptate. Apare o veste eliberatoare. Poate pentru unii să însemne și faptul că pe neașteptate aveți parte de o realizare. Mai vreau o carte. 6 de cupe. Uite, e o bucurie așa ca de copil. Poate să fie o bucurie, ca de copil, sau pentru unii poate să însemne, bineînțeles, și un moment eliberator. Uite. Și avem așa,
Cavalerul de bâte, 2 de cupe, regele de spade, 2 de monede. O persoană aici, uite, foarte curajoasă, da? Parcă cineva care tot încearcă să te convingă în legătură cu o relație, o colaborare, un contract, o întâlnire. Șase de bâte, lumea. O eliberare. O bucurie, o victorie, iarăși mai poate să fie. Pe neașteptate. Uite, poate e ceva important ce să petrece la o zi mare, o zi sfântă. Ce o să te mire regina de cupe, o legătură cu zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate e ceva ce o să te mire aici, fie legat de sănătate, fie legat de o persoană extrem de emoțională. Este o persoană cu sufletul deschis, este o persoană liniștită. Poate să fie și că o să te mire ceva legat de partea de creativitate, dar eu simt aici că e vorba de o femeie. Este o femeie mai plăpândă, mai firavă. E o femeie și cu sufletul deschis. Ia să vedem ce o să te mire. 5 de bâte, roata destinului. Deci o persoană aici care e pregătită să închidă o luptă. Sau o persoană care e agitată, cineva care riscă. Poate să însemne și o concurență pe care o ai, dintr-un anumit punct de vedere. Nouă de cupe, îndrăgostiții și regina de monede. O legătură cu zodia Gemeni, mai avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce să te mire aici? Are legătură cu o persoană stabilă financiar, are legătură cu o persoană sigură pe ea. Este vorba aici despre o realizare care apare într-un moment de agitație. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Ce o să te mire? Avem o surpriză, ești lăudat, onorat. Deci surpriza aici are legătură poate cu cineva, poate o prietenă care îți vine în vizită, care îți dă un mesaj, un apel telefonic, o discuție pe care o ai cu o persoană foarte apropiată de inima ta. Ești lăudat, ești onorat, ești ridicat undeva sus. Să vedem pe neașteptate ce cu justiția asta. Justiția are legătură cu o casă străină și te vorbește cineva de bine. Deci justiția are legătură cu o decizie care ține de casă, stabilitate. Decizia are legătură cu o locuință, poate, o instituție de stat. Mergi într-un loc nou și acolo primești niște vești bune. Bărbat tânăr, întâlnire, prieten sincer și cadou. Deci și un cadou aici pe care îl primești, o bucurie. Și avem așa, gelozie, scrisoare și tranziție, schimbare. Pe neașteptat, uite, văd o persoană geloasă care îți dă o veste. Vestea asta îți aduce foarte multă schimbare, transformare. Da. Aici cu ce nu știi tu e exact ce am bănuit eu. E vorba de o persoană, uite, un prieten sincer, o întâlnire. E vorba de o persoană din viața ta care e sinceră, care se gândește la binele tău, care e ca și cum se roagă pentru tine. Sau poate să însemne și că ești protejat sau protejată. Nu.
companie plăcută, cununie, relație avem aici. Deci poate să fie și o surpriză plăcută pe care o ai de la un cuplu din jurul tău sau de la o persoană foarte dragă inimii tale. Poate să fie o persoană cu sufletul deschis. Uite, avem dragoste sinceră. Hai să vedem ce spune și acest oracol. E o muncă destul de complicată aici. Mai avem o lună nouă în Leu, o lună nouă în Capricorn și avem încrederea este cheia către succes și avem o lună plină în balanță, da? O situație din care și tu și persoana de lângă câștigați. Și avem așa, crede în imposibil. Deci e ceva care devine realitate, e ceva ce ție, uite, un nou ciclu romantic începe, norocul e de partea ta. O lună nouă în Săgetător, o lună nouă în Balanță. Da? Și avem aici și o lună plină care spune să crezi în imposibil. Poate e vorba de o nouă iubire, o nouă relație care apare. Nu. Doar că pentru unii e ca și cum trebuie să fiți puțin atenți, să nu fiți trași, da, în spate de trecut. Acolo trebuie să fiți atenți. Să vedem ce spune și tarotul ăsta. Avem așa. Coloane, stabilitate, putere, deci o persoană verticală, e o persoană regală, este o persoană pe care te poți baza, e un stâlp, da? E un sprijin pentru tine, așa simt eu să-ți transmit. Și avem o cupă, avem un noroc, feminitate, eternitate, deci este o cupă a păcii, este o cupă a eternității și apoi avem inel, devotament, fidelitate, eternitate. Deci poate să fie o iubire pentru totdeauna, o relație pentru totdeauna. Pentru unii poate să însemne toată povestea aceasta și uite, avem podul, comunicare, uniune, conexiune, aur, prosperitate, sănătate. Adică și cum treci într-o etapă în care prosperitatea e în viața ta. Poate e ceva legat chiar de un pod, nu știu, trebuie să treci un pod fizic sau poate e ceva legat de a trece cumva într-o altă etapă a vieții tale. Poate e vorba de o mutare, de o schimbare. Și avem perlă, inocență, frumusețe, sinceritate. Deci poate acest aspect, da, te-ar putea ajuta de sinceritate. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar pentru cei care ați rămas alături până la final, mai am niște mesaje bonus din oracolul meu, curioase. Un nou început, experimentează. Până aici, inițiala Z, și că și cum apare un nou început, apare un element de noutate și zici gata, punct, asta e persoana. Sau, până aici cu situația veche. Avem așa, invincibil, te iubesc. Aoleu, știți că e serios. Soția berbec, idee nouă, inițiativă. Iar ultimul mesaj e cifra 8 cu mesajul putere, pasiune. Deci, dragilor, aici ce văd eu foarte clar e faptul că sunteți într-un moment în care experimentați ceva nou. E această noutate care schimbă radical lucrurile, așa simt eu să transmit. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.